Orașul Pompei nu a dispărut într-o clipă. A fost îngropat pas cu pas, în timp ce oamenii încă încercau să fugă. Înainte ca Vezuviul să-și dezlănțuie forța, Pompei era un oraș roman obișnuit. Străzile erau pline de oameni, comercianții își deschideau prăvăliile, brutarii pregăteau pâinea, iar în taverne și în băile publice, viața își urma cursul obișnuit. La marginea orașului se ridica Vezuviul. Pentru locuitorii Pompeiului era doar muntele pe care îl vedeau în fiecare zi. Nimeni nu știa că, în curând, același munte avea să schimbe pentru totdeauna istoria orașului. Dar Pompei nu era complet nepregătit pentru dezastre. Cu câteva decenii înainte, în anul 62 după Hristos, un cutremur puternic provocase distrugeri importante în regiune. Unele clădiri erau încă în reparație atunci când Vezuviul a erupt. Apoi, într-o zi din anul 79 după Hristos, au apărut primele semne că ceva se întâmpla sub munte. Și de aici începe povestea ultimelor ore ale Pompeiului. Pompei se afla în Campania, în apropierea golfului Napoli, într-o regiune fertilă și prosperă. Era un oraș important, conectat la drumuri comerciale și la porturile din apropiere. În interiorul lui existau case luxoase, prăvălii, ateliere, taverne, temple, clădiri publice și spații pentru divertisment. Astăzi, când privim ruinele Pompeiului, avem tendința să vedem doar un oraș mort. Dar în anul 79, Pompei era exact opusul. Era zgomotos, era aglomerat, era plin de viață și, mai ales, era un oraș care încă își revenea după un dezastru anterior. În anul 62 după Hristos, un cutremur puternic lovise zona și provocase distrugeri serioase. Urmele acestui cutremur erau încă vizibile. Unele clădiri fuseseră reparate, altele erau încă în reconstrucție. În anumite zone se lucra încă la renovări. Asta înseamnă că Pompeiul pe care îl vedem astăzi nu era un oraș perfect conservat în forma lui finală. Era un oraș aflat în transformare. Oamenii reparau, construiau, vopseau, comerțul continua, viața continua și nimeni nu știa cât de puțin timp mai avea. Parcul arheologic din Pompei descrie orașul ca pe un centru urban complex, cu aproximativ 66 de hectare și circa 1500 de clădiri scoase astăzi la lumină. Astăzi, când privim Vezuviul, știm exact ce este: un vulcan. Dar pentru oamenii din Pompei, lucrurile nu erau atât de clare. Vezuviul nu era perceput în același mod în care îl privim noi după aproape 2 milenii de studiu. Iar una dintre problemele uriașe era lipsa experienței directe cu o erupție de asemenea proporții. Înainte de anul 79, oamenii din zonă nu aveau nimic care să le spună ce urma să se întâmple. Apoi, într-o zi din anul 79, muntele a început să se trezească. Și totul s-a schimbat. Erupția Vezuviului a fost atât de violentă încât Pliniu cel tânăr, aflat în zonă, avea să descrie mai târziu ceea ce văzuse. Scrisorile lui către istoricul Tacitus reprezintă una dintre cele mai importante mărturii antice despre erupție. Pliniu nu era în Pompei, era la Misenum, peste golf. De acolo a putut observa norul uriaș ridicându-se deasupra vulcanului. El l-a comparat cu forma unui pin, un trunchi enorm care urca spre cer și apoi se răspândea în lateral. Descrierea lui avea să dea numele erupțiilor de tip plinian. Era începutul uneia dintre cele mai cunoscute erupții vulcanice din istorie. Deși tradiția istorică plasează acest eveniment la data de 24 august, este important de menționat că arheologii și cercetătorii moderni dezbat astăzi această dată. Descoperiri făcute recent, precum prezența unor fructe specifice toamnei în sit sau o inscripție în cărbune, sugerează că erupția ar fi putut avea loc mult mai târziu,
în luna octombrie. Pentru oamenii aflați sub vulcan însă, pericolul nu a apărut dintr-o dată sub forma unui val de foc. Mai întâi au venit piatra Pons și cenușa. Apoi, peste oraș au început să cadă și fragmente tot mai mari de rocă vulcanică aruncate de Vezuviu. Acoperișurile au început să fie supuse unei presiuni tot mai mari. Oamenii încercau să se adăpostească. Unii au fugit, alții au rămas în case. Unii au încercat să-și protejeze bunurile, alții au înțeles că singura lor șansă era să plece. Quid agitur foris? Cinis cadit et mons ad huc fremit. Putas nenosic tutos esse? Nesciotimeo. Și aici apare una dintre cele mai importante realități ale tragediei. Nu toți oamenii au murit în același fel. Unii au fost îngropați de materialul vulcanic, alții au fost loviți de prăbușirea clădirilor, iar mai târziu, asupra orașului, a venit ceva mult mai mortal. Pe măsură ce erupția continua, stratul de material vulcanic creștea. Străzile dispăreau, casele erau acoperite, acoperișurile cedau. Orașul devenea tot mai greu de recunoscut. Pentru cei care rămăseseră în interior, spațiul de supraviețuire se micșora cu fiecare minut. Parcul arheologic din Pompei estimează că au fost descoperite rămășițele a peste 1000 de victime ale erupției. În prima fază, mulți au fost îngropați sub piatră Pons și fragmente vulcanice mari sau au murit în urma prăbușirii acoperișurilor și zidurilor. Dar erupția nu se terminase. De fapt, ceea ce urma avea să transforme Pompei într-un mormânt. Mai târziu, asupra orașului a venit ceva mult mai mortal, un curent piroclastic, un amestec fierbinte de cenușă, gaze și fragmente de rocă vulcanică, care s-au năpustit dinspre Vezuviu cu o forță uriașă. Nu era ceva de care să poți fugi pur și simplu. Nu era o ploaie, nu era un nor obișnuit. Era o masă turbulentă de gaze și materiale vulcanice care înainta rapid peste peisaj. Pentru oamenii care încă se aflau în oraș, șansele de supraviețuire au devenit practic inexistente. Celeta! Vesuvius erumpet! Bifogamos non soldes! Curenții piroclastici au acoperit Pompeiul și au expus locuitorii la căldură extremă, cenușă și gaze toxice. Mulți au murit foarte repede din cauza șocului termic, în timp ce alții au fost asfixiați de cenușă inhalată. Pompeiul a fost îngropat. Casele, străzile, templele, prăvăliile, obiectele și oamenii. Totul a fost acoperit de materiale vulcanice. Orașul a dispărut sub cenușă. Aici, povestea devine și mai interesantă, pentru că Pompei nu a fost pur și simplu uitat în aceeași zi. După erupție, supraviețuitorii au revenit în anumite zone. Au recuperat obiecte, au încercat să salveze ceea ce mai putea fi salvat, au existat chiar intervenții pentru recuperarea unor materiale din clădirile distruse, iar în secolele următoare, orașul a devenit ținta jefuitorilor. Aceștia săpau tuneluri prin stratul solidificat de cenușă pentru a ajunge la obiecte de valoare. Aspice, murus est, fronge, fortasse thesauros in tu est. Urmele acestor incursiuni pot fi încă observate în unele clădiri. Asta înseamnă că Pompei nu a fost pur și simplu sigilat și lăsat neatins timp de aproape 2000 de ani. A fost abandonat, jefuit, uitat și, în cele din urmă, redescoperit. În secolul al XVIII-lea au început să apară lucrările sistematice de excavare. Și atunci s-a întâmplat ceva extraordinar. Oamenii au început să descopere un oraș roman aproape întreg. Nu doar câteva ruine, nu doar un templu, ci străzi, case, magazine, fresce, mozaicuri, unelte, obiecte personale, inscripții, urme ale vieții cotidiene. Pompei a devenit practic o capsulă a vieții romane. Parcul arheologic din Pompei estimează că aproximativ 2/3 din orașul antic
au fost scoase la lumină prin săpăturile începute în secolul al XVIII-lea. Și aici apare unul dintre cele mai fascinante lucruri. Pompei nu ne dezvăluie doar cum arătau romanii, ne arată cum trăiau. În Pompei găsești urmele unor oameni care nu au știut niciodată că, peste aproape 2000 de ani, cineva va încerca să le reconstruiască viața. Un brutar, un comerciant, un proprietar de casă, un muncitor, un copil, un om care se pregătea să plece, un om care a ales să rămână. Într-un fel, erupția a făcut ceva paradoxal. A distrus orașul, dar tocmai prin distrugerea lui a conservat fragmente extraordinare din viața de zi cu zi. O pâine, un vas, o unealtă, o pictură, o inscripție pe un perete, obiecte care, în mod normal, ar fi dispărut în timp. Poate cea mai cunoscută imagine asociată cu Pompei este cea a corpurilor transformate în mulaje. Dar ceea ce vedem astăzi nu sunt în sens strict trupurile conservate. După moarte, țesuturile moi s-au descompus, dar materialul vulcanic care înconjurase trupurile s-a întărit și le-a păstrat forma. În locul în care fusese fiecare corp, a rămas un gol în interiorul stratului vulcanic, iar arheologii au putut umple aceste goluri cu gips, obținând astfel mulajele pe care le vedem astăzi. Începând din 1863, arheologul Giuseppe Fiorelli a perfecționat această tehnică, rezultând mulaje care redau poziția în care victimele au fost surprinse și acoperite de materialul vulcanic. De aceea, acele mulaje sunt atât de puternice. Nu vezi doar un schelet, vezi urma unui om, forma unei persoane surprinse într-o fracțiune de timp. Este una dintre cele mai tulburătoare forme prin care arheologia poate reconstrui un eveniment. Chiar și astăzi, orașul nu și-a spus toate poveștile. Săpăturile continuă, noi încăperi sunt descoperite, noi inscripții apar, noi obiecte modifică ceea ce credeam că știm, iar fiecare descoperire poate schimba interpretarea vieții din ultimele zile ale orașului. De fapt, una dintre cele mai interesante întrebări rămâne chiar data exactă a erupției. Mult timp, data tradițională a fost considerată 24 august 79 după Hristos, pe baza manuscriselor lui Pliniu cel Tânăr. Dar o inscripție descoperită la Pompei, scrisă cu cărbune, a alimentat ipoteza că erupția ar fi avut loc în toamnă. Parcul arheologic din Pompei avertizează însă că problema este mult mai complicată și că celebra dată de 24 octombrie nu are, în forma în care este adesea prezentată, o bază documentată solidă. Așadar, chiar și după aproape 2000 de ani, Pompei încă ne obligă să ne punem întrebări. Astăzi, Pompei este unul dintre cele mai importante situri arheologice din lume. Nu pentru că este doar spectaculos, ci pentru că ne permite să vedem ceva ce foarte puține locuri din antichitate ne-au păstrat: viața obișnuită. Marile imperii sunt construite de regi, împărați și generali, dar istoria este trăită de oameni obișnuiți, iar Pompei ne-a păstrat tocmai aceste urme: străzi pe care oamenii au mers, case în care au dormit, magazine în care și-au făcut cumpărăturile, băi în care s-au întâlnit, pereți pe care au scris, mese la care au mâncat și un oraș întreg care a fost acoperit de vulcan. În dimineața în care Pompei încă era un oraș viu, nimeni nu știa că acelea aveau să fie ultimele ore ale lumii pe care o cunoșteau. Oamenii își vedeau de treabă, comercianții își deschideau prăvăliile, pâinea era pusă la copt, străzile erau pline, Vezuviul era acolo ca întotdeauna. Apoi muntele a erupt și în câteva ore un oraș întreg a fost transformat într-o amintire îngropată. Dar aproape 2000 de ani mai târziu, Pompei continuă să vorbească. Nu prin oameni, nu prin voce, ci prin ziduri, obiecte, picturi și urmele celor care au trăit acolo. Poate că acesta este adevăratul paradox al Pompeiului.
Vulcanul a distrus orașul, dar tocmai distrugerea lui ne-a permis să-l vedem din nou. Iar când pășim astăzi pe străzile lui, nu privim doar ruinele unei lumi dispărute, privim o zi obișnuită din anul 79. O zi care, fără ca oamenii de atunci să știe, avea să devină una dintre cele mai faimoase zile din istoria lumii. Dacă ți-a plăcut documentarul, abonează-te pentru mai multe povești despre istorie, oameni și misterele pe care trecutul încă le ascunde.